Aș vrea să anunț colecta strâns în această dimineață 12.306 lei și 1.500 de euro. Asta vine undeva la 4.000 de euro. Foarte puțin, dar avem o credință mare că de seară se va completa. Am fost la o biserică și era o discuție mai aprinsă acolo între frații de acolo, că erau sub același context ca noi și trebuia luat ceva pentru biserică, o clădire sau un teren, nu mai știu. Și frații nu dădeau bani. Și atunci frații au zis, măi, facem tabel, scriem numele și fiecare câteodată. Frații au zis, nu, că Biblia spune să nu știe stânga ce face dreapta. Și era discuția asta. Și m-am gândit la asta. De multe ori nu vrem să știe ce face stânga, pentru că ne rușine ce face stânga. Să nu știe dreapta ce face stânga, pentru că acolo e goală mâna. E goală mâna. Nu știu dacă e mult 100 de euro pentru un membru al bisericii. Nu cred că e mult. Ați făcut, poate, puteți lua chiar împrumut, dacă ați făcut rate la mașină, rate la apartament, rate la termomix, la ce ați mai făcut. Eu cred că puteți lua cu împrumut 100 de euro și să aduceți de seară ca să putem cumpăra